Dragi prieteni, bine v-am regăsit la un nou episod din Ce este nou în fotbal, seria voastră preferată de pe canal. Astăzi vom vorbi despre transferul lui Casemiro la Manchester United. Sporting Lisabona vrea să facă imposibilul și să-l transfere pe Cristiano Ronaldo până această vară, chiar Mbappé este criticat dur după ce a intrat în conflict cu Lionel Messi. Toate acestea și multe altele în următoarele minute, dar înainte de a începe, am apreciat enorm dacă ați apăsat pe butoanele de like și abonare, pentru că asta ne ajută enorm. Tripleta istorică Kroos, Modric și Casemiro a luat sfârșit, deoarece mijlocașul brazilian a dorit să plece de pe Santiago Bernabeu, principalul motiv fiind că acesta simțea nevoie de o provocare nouă în carieră după ce la Real Madrid a câștigat tot ce se putea. Casemiro va fi declarat în curând jucătorul lui Manchester United. Real Madrid a înțeles dorința jucătorului de a pleca și va încasa o sumă considerabilă, 60 de milioane de euro plus 10 milioane sub formă de bonusuri. Astfel, brazilianul devine al doilea cel mai scump jucător trecut de 30 de ani din istorie, fiind depășit doar de Cristiano Ronaldo în acest top. Fanii diavolilor roșii sunt în extaz deoarece, în sfârșit, conducerea a adus un fotbalist de clasă mondială pe Old Trafford, pe o poziție unde echipa va avea mare nevoie de întăriri. Astfel, Casemiro va fi din nou coleg cu Varane și Cristiano. La United, Casemiro va avea un contract valabil până în 2027 și va primi un salariu imens de 13 milioane de euro pe sezon, aproape dublu față de salariul de la Real Madrid. Pentru Los Blancos, pierderea nu cred că va fi una mare, deoarece pe acea poziție pot evolua Valverde, Tchouaméni sau chiar Camavinga, toți trei fiind mijlocași extrem de valoroși și cu un potențial enorm. Telenovela Cristiano Ronaldo este departe de a se termina, Lusitanul este extrem de dezamăgit de evoluțiile echipei și încă este supărat de faptul că Manchester United nu evoluează până Liga Campionilor, acolo unde Ronaldo făcea legea. Acesta părea totuși că va rămâne la United, însă din cauza primelor două meciuri din campionat, Ronaldo pare iar pe picior de plecare, de data aceasta fiind dorită de două echipe, este vorba despre Sporting Lisabona, fosta sa echipă care evoluează în grupele Champions League și care vrea să-l aducă acasă pe fostul ei jucător și cred că ar fi un final de carieră frumos pentru Cristiano dacă s-ar întoarce la echipa care l-a crescut de mic și care l-a învățat primii pași în fotbal. Cealaltă echipă peste Borussia Dortmund care vrea un atacant cu experiență după ce Haller nu va putea fi folosit o lungă perioadă de timp, iar un transfer al lui Ronaldo nu sună deloc rău, mai ales că echipa evoluează în Champions League, iar lotul lui Dortmund este unul cât se poate de promițător. Lucrurile nu stă bine deloc în vestiarul plin de vedete de la PSG. După semnarea noului contract cu PSG, Mbappé pare puțin diferit de sezoanele trecute, fiind mult mai obraznic, să zicem. În meciul cu Montpellier, acesta a ratat un penalty, iar când echipa a primit o nouă lovitură de pedeapsă, acesta a dorit să bată din nou, însă Neymar nu a fost de acord cu acest lucru și până la urmă, după o scurtă discuție, francezul s-a îndepărtat de la punctul cu vară, Neymar transformând cu succes penaltiul primit. În imaginile postate pe rețelele de socializare și care s-au viralizat rapid, se poate observa cum Mbappé, în același meci, a avut un incident și cu superstarul argentinian Lionel Messi, acesta trece supărat pe lângă Messi, lovindu-l ușor cu umărul pe argentinian, care privește surprins în direcția coechipierului său. Gestul poate a fost pur și simplu neintenționat, însă acesta a fost criticat dur, mai ales de Wayne Rooney, care i-a amintit lui Mbappé ce realizări a reușit Messi la vârsta lui, în timp ce Mbappé încă nu a câștigat Liga Campionilor sau Balonul de Aur. Darwin Núñez poate să-l aibă ca îndrumător în carieră pe conaționalul său lui Suarez, care știe că în fotbal nu e bine să fii un bad boy. Darwin Núñez a fost eroul negativ al lui Liverpool în remisa cu Crystal Palace, fiind eliminat în minutul 57 după o lovitură aplicată lui Anderson. Luis Suarez a dezvăluit în presa din America o conversație pe care a avut-o cu jucătorul lui Klopp în urma meciului de la începutul săptămânii. Am vorbit cu el despre ce i s-a întâmplat zilele trecute, e tocmai la început de drum, trebuie să fie conștient că îl vor căuta pe teren de 2 sau de 3 ori mai mult decât până acum, cu atât mai mult în Anglia. Eu spune Mernic care a greșit și s-a distrat prea mult. Nu a făcut nimic grav, toți am greșit și am fost eliminați. În Anglia, orice lucru minor este transformat în ceva uriaș. Pentru Darwin este important să cadă și să se ridice pentru a deveni mai puternic. Este genul de om care ascultă mult, este foarte inteligent și va reveni după această situație. Au fost cuvintele spuse de Suarez în presa din Uruguay.
Terminăm videoul cu ceva destul de îmbucurător. Rare Shilie, fotbalistul român de doar 19 ani, a început destul de bine la Nice, fiind titulară atât în campionat cât și în Europa, lucru foarte bun care ne sugerează că Rare Shilie a câștigat încrederea antrenorului său. În Franța, fostul fotbalist al Rapidului a fost lăudat în presă pentru evoluțiile sale, însă de acum înainte, acesta va trebui să crească de la meci la meci și să înceapă să marcheze sau să ofere asisturi. Începutul este unul promițător și poate în sfârșit vom avea și noi un fotbalist important la o echipă cu adevărat puternică. Acestea au fost și ultimele noutăți din lumea fotbalului. Dacă v-a plăcut clipul de astăzi, nu uitați să apăsați pe butoanele de like, abonare și share, iar pentru cei ce doresc să ne ajute și mai mult, puteți apăsa pe acel buton de mulțumire sau puteți deveni membri. Salut!